La început de an ai parte de reduceri de până la 1% la produsele tale preferate. Profit! Găsește ofertele domnului Tugonescu! Salutare vecină! Setul Dormeo Embossed, format din pernă, pilotă și husă, poate fi al tău de la doar 2599 de lei. sau alege setul de 2 perne clasice Siena din fulgi de spumă cu memorie cu 2599 100% reducere. Sau poți avea dispozitivul desktop de la Rovus la doar 69 de lei. Și asta e tot. Membrii Club 5 Stele beneficiază de o reducere suplimentară de 1%. Nu mai sta pe gânduri. Profit valabile doar până pe 30 ianuarie. Pentru un somn odihnitor, alege desktop, oferite de setul Profit, format din pernă de transport. Perna este umplută cu pernă și susținere în timpul somnului. Setul include și o pernă și pentru că igiena este foarte importantă, setul beneficiază de bacterii și microbi și este lavabil la mașina de spălat la 2599 de grade Celsius. Sună și comandă acum setul 3-in-1 Dormeo Embossed la prețuri începând de la doar 2599 de lei. Profit. În plus, membrii Club 5 Stele beneficiază de 5%. În plus, nu mai sta pe gânduri. Alegeți acum culoarea dorită. Verde pal, pernă sau roz. Îți prezentăm și pernă cu spumă. Tip de pernă se mulează perfect pe forma. În Winter Sales, setul de 2 perne clasice Dormeo Siena din fulgi de spumă cu memorie poate fi al tău cu 42% reducere. Profit acum de prețul special de doar 9 lei. În plus, dacă ești membru Club 5 Stele, beneficiezi de 42%. În plus, sta pe gânduri. Sună și comandă acum. În zilele geroase de iarnă, bucură-te de un mediu confortabil și comandă acum dispozitivul de încălzire desktop de la Rovus, la cel mai bun preț, doar 69 de lei. Nu mai sta pe gânduri. Profit pernă de hită abonativă la reclame, dar